Balada celor 5 mătănași, Ion Druță. Era odată o pisică caragioasă care nu avea niciun stăpân. Ea găsi o cocioabă veche în podul căreia hotărâ să locuiască. Fiind obișnuită să hoinărească, de ce oare își dorea un adăpost stabil? Gemul de blană galbenă cenușie în fiecare zi cerșea și fura. La câteva săptămâni, în podul cocioabei apărură 5 botișoare de mătănași. Într-o noapte, pisica mamă ia o decizie neașteptată. Finalul cărții este foarte dramatic. Oare pe unde o mai fi? Ce fac? Cum o mai duc sărmanii mei? Sper că v-a trezit interesul această carte și o veți citi neapărat. Vă doresc o lectură